copilul nebun, nu mai mă mânji. Hai că cu mamaia. Hai. Ia bă, și pe tata aia. Nașule, stai așa. La maneta. Ca negri. Asta e măta. M-a făcut tati, bă! Așa vrea să zic, ia gâminiți-vă, mă! Dă-te, mă, dă-te de aici. Așa bune, face o poză, așa. Mi-a făcut o melodie, mi-a făcut o melodie și a zis că vreau un succes cu apă. S-a pitit, mă rog. Ia vezi că nu mai prins bine, mai prins într-o parte. Da? Face și eu poză, dar... Uite-o două cu mine! Domnul, Futegras, fii-ați-ne-și pe noi! Zic-o cu cuie! Un pic așa, un pic așa. Thank you.